Salutare, dragi prieteni! Donald Trump, din ce în ce mai scârbos, declară sus și tare că vrea rezervele Ucrainei de pământuri rare în schimbul celor 500 de miliarde de dolari presupuși cheltuiți de către Statele Unite ale Americii în Ucraina. De ce râd? Râd pentru că mă întreb dacă așa o fi oare. Au cheltuit Statele Unite $1,5 trilion cu Ucraina? Vedem lucrul acesta în materialul de astăzi, pentru că, veți vedea, suma este mult mai mică, iar pretențiile lui Trump sunt ridicole. De fapt, Trump este un măscărici ridicol. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: cât au cheltuit, de fapt, Statele Unite ale Americii în Ucraina? Este Trump un lider sau vorbește aiureli? Institutul pentru Studiul Războiului a publicat ieri seară un raport special privind posibila pace din Ucraina, adresându-se parcă direct administrației Trump. Așa cum se vede și din imaginile alăturate, ajutoarele americane trimise Ucrainei de la începutul războiului sunt de doar 40% din ceea ce s-a anunțat. Mai exact, din cele peste 170 de miliarde de dolari anunțate de către Biden, doar 65 de miliarde au constat în ajutoare trimise Ucrainei, conform analizei generalului Keith Kellogg, care este negociatorul american pentru Ucraina. Situația este confirmată și de către președintele Zelensky, care a anunțat că Ucraina nu a primit acest ajutor. Și restul? Păi ia să vedem. Pentru fiecare ajutor trimis în Ucraina, să zicem de $1.000, statul american i-a dublat valoarea, calculând ca și refacerea stocului în bazele americane e tot un ajutor pentru Ucraina, nu-i așa? Adică a luat în calcul 2 blindate, să zicem, dar unul a plecat pe bune în Ucraina și altul a rămas drăguț în Statele Unite ale Americii. Foarte, foarte ingenios, nu? Alte 50 de miliarde au fost bugetate, alocate bazelor militare americane și fabricilor americane pentru dotări și dezvoltarea producției. Așadar, ajutorul american total constă în 65 de miliarde de dolari tehnică militară și 16 miliarde de dolari ajutor umanitar. În această nouă lumină, principalul susținător al Ucrainei, de departe, devine Europa, prin ajutorul acordat individual de fiecare țară, dar și prin mecanismele Uniunii Europene. Asta în timp ce Rusia a cheltuit peste 160 de miliarde de dolari în fiecare an pentru a finanța războiul din Ucraina, iar ucrainenii au avut un suport american de doar 22 de miliarde de dolari pe an. Astfel, eu cred că Europa ar trebui să preia rolul de principal negociator și de prim finanțator în locul lui Trump, iar măscăriciul fascist ar trebui să tacă din gură, că ori nu știe ce spune și vorbește prostii, ori este un șarlatan care vrea să pună laba pe bogățiile Ucrainei fără a munci, fără a negocia în mod real sau a risca nimic. Ne-a și spus ieri, seren, că nu contează unde va ajunge Ucraina, va rămâne așa sau va ajunge la Rusia, el, trompetarul, își vrea banii înapoi. Numai că cei 500 de miliarde de dolari pretinși sunt, de fapt, așa cum vă spuneam, 81 de miliarde. Iar la sumele astea, Uniunea Europeană ar trebui să preia rolul de principal negociator și de prim finanțator al războiului, al apărării, de fapt, ucrainenilor împotriva războiului rusesc în locul lui Trump. Ziua 1085 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 12 februarie 2025, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la cifra de 853.030 de militari.
În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat următoarele pierderi pe frontul din Ucraina: 1150 de militari, 9 tancuri, 27 de vehicule blindate de luptă, 53 de piese de artilerie, un lansator de rachete și un sistem de apărare antiaeriană. Așa cum vedem, Rusia a pierdut în total peste 300 de mijloace de război. Institutul pentru Studiul Războiului a publicat ieri seară un raport special privind posibila pace din Ucraina, într-un mod ciudat, adresându-se direct administrației Trump. De parcă deja s-ar decide ceva și țin să atrag atenția asupra unor riscuri imense, da. Și eu cred că Trump ăsta vrea să ne vândă pe toți, pe niște bani rușilor. Sper să mă înșel, dar chiar mi se pare că omul ăsta nu are niciun pic, pe lângă faptul că nu are niciun pic de coloană vertebrală, nu mai are niciun pic de minte la mansardă. Institutul atrage atenția asupra faptului că unele acorduri de pace duc la pace, altele la mai mult război. Și analizează acordul de la Minsk, veți vedea, care a fost catastrofal pentru pacea în regiune. Face această analiză, după care adaugă 3 lecții pentru Statele Unite pentru a evita un conflict cu Rusia, plecând de la un acord de pace slab. Și spune așa, lecția 1, fără absolvire. Faceți ca Rusia să dețină problema pe care a creat-o. Rusia va căuta să transfere responsabilitatea războiului său în bilanțul altcuiva. SUA ar trebui să încerce să facă Rusia să dețină problema pe care a creat-o. Păi da, pentru că de-aia vedem întotdeauna că dă vina Rusia ba pe NATO, ba pe Europa, ba pe altcineva pentru lucruri pe care ei le-au făcut, pentru că ei au invadat Ucraina de teama ca NATO să nu se extindă sau de teama ca Ucraina să nu cumva să fie un stat liber și să le sufle în nas, să fie un exemplu pentru ruși și astfel să-și dorească și rușii să fie la rândul lor o țară liberă, o țară democratică, să trăiască în pace, în libertate, în prosperitate. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. De-aia se teme de fapt Rusia. Lecția numărul 2. Încheierea războiului necesită dezlipirea lui Putin de speranța că își poate atinge obiectivul de a distruge Ucraina ca stat în timpul vieții sale, militar sau prin un acord de pace. Lecția 3. Rusia poate accepta eșecul. Minsk 2 l-ar ajuta pe Putin să-și mascheze cererile de capitulare a Ucrainei în spatele unor false apeluri la pace. Occidentul a eșuat în mod repetat să afirme și să contracareze cererile reale ale Rusiei începând cu 2014. Un alt acord slab de astăzi ar valida invazia pe scară largă a lui Putin din 2022 și ar da lui Putin speranța de a câștiga mai mult, în timp ce speranța pentru Putin înseamnă mai mult război. Mai mult război înseamnă un război mai mare, o Rusie absolvită de totul care nu suportă nicio consecință, suportă costuri mici sau deloc pentru invazia sa și va dori mai mult și își va reconstrui capacitatea de a face mai mult. Adică, a și spus, Putin vrea tot estul Europei. Chiar în momentul invaziei, 24 februarie 2022, cine își mai aduce aminte, Putin a spus că vrea ca NATO să plece, să se retragă din fostele state satelite ale Rusiei, adică noi cu toții să ne întoarcem în lagărul sovietic. Asta vrea Putin. Un război mai mare ar însemna un cost mai mare pentru Statele Unite, risc pentru viețile americanilor și riscul unei escaladări catastrofale. Administrația Trump are o oportunitate istorică de a rupe ciclul Rusiei de război deschis și război prin pace în Ucraina. Pentru a face acest lucru, Statele Unite trebuie să învețe lecțiile din acordul de la Minsk. Și anume, Rusia va încerca să transfere, ce vă spunea, responsabilitatea și costul războiului său în bilanțul altcuiva.
Solicitările lui Putin sunt înlocuitori pentru obiectivele sale, adică controlul Ucrainei și determinarea Statelor Unite să se aplece în fața cererilor lui Putin de a crea o ordine mondială care să favorizeze Rusia. Putin va lupta atât timp cât va crede că poate supraviețui Occidentului și Ucrainei. Și, pentru cei care doresc să aprofundeze acest articol, vor găsi un link în comentarii. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.